Hai, salut dragilor, Daily Sugars aici cu un nou vlog. Știu că nu ne-am mai văzut de mult, știu că ne vedem foarte rar, dar vă promit că o să fac tot posibilul să revin pe YouTube, cu toate că în momentul de față timpul nu-mi permite. Cu toate acestea o să încerc să fac câteva vloguri despre tot felul de subiecte care îmi vin în minte și în funcție de timpul pe care l-am. Mi-am dorit o pereche de Adidas foarte mult. Am căutat pe internet, nu prea i-am găsit și la un moment dat am văzut pe Souq. În Dubai, Souq este o companie care a fost cumpărată recent de Amazon. Este un marketplace în care poți să-ți pui produse și poți să devii vânzător oricând. Mi-am cumpărat o pereche de Adidas, Adidas Splatters, Rainbow Splatters, de fapt, culoarea cu cubeu, foarte mișto, aruncați cu vopsea pe ei. Sunt varianta de la cum se spune, aia mă, Superstars, dar sunt varianta cu cubeu. Și după cum ați văzut în titlu, mi-am luat o mare țeapă. Pe lângă faptul că mi-am luat o mare țeapă, am comandat pe 28 iunie Adidas și astăzi este 4 sau 5 august când filmez acest episod. Tocmai astăzi mi-au ajuns pentru că magazinul sau vânzătorul respectiv care comercializează Adidas și mi-a trimis pachetul, dar cumva pe drum cei de la curierat au pierdut pachetul în depozit. I-am sunat de câteva ori și mi-au zis că, știi, am primit pachetul, dar nu-l găsim în depozit. Say what? Cum vine asta? Nu-l găsiți în depozit. Anyway, am uitat între timp de Adidas și ăștia, de toate panarele, și astăzi mi-au venit. Și eram foarte încântat, eram la birou dimineața și am zis, ok, m-am venit Adidas și abia aștept să-i port. Mare dezamăgire, mare dezamăgire, uitați și voi. După cum se poate vedea, cutia nu pare o cutie foarte originală, marca Adidas. Este o cutie foarte ieftină, făcută dintr-un carton foarte prost. Anyway, trecem la treabă. Adidas și arată cam așa. Ăștia sunt Adidas Superstar, varianta asta, colorați. Din punctul meu de vedere arată foarte, foarte bine și sunt foarte frumoși. Mi-am dorit întotdeauna modelul ăsta, este un pic mai excentric, mai ieșit din comun. Dar după cum puteți vedea, sunt fake-uri. Cum mi-am dat seama că sunt fake-uri? Haideți să vă arăt o chestie. Fără să cunoașteți nimic despre Adidas, cum nici eu nu cunosc foarte multe lucruri, dar în ultima perioadă am devenit fascinat de Superstars și m-am uitat foarte mult pe internet. Mi-am dat seama că aici, deci aici nu trebuie măcar să știți ceva despre Adidas, vedeți culoarea verde, iar aici, pe partea de interior, nu există nicio culoare. Asta este, practic, reflexia celuilalt. Aici nu are culoare, aici are o bucată de material, o pânză pusă peste cusută. Pe lângă asta mai sunt câteva aspecte care arată că sunt fake. Normal, Adidas Superstar aici au 5 găuri și aici ar trebui să aibă 4 sau tot 5 găuri. Astea sunt și puțin dereglate, după cum vedeți aici trebuie să mai fie o gaură sus. Anyway, un alt lucru, asta este imprimată. De obicei era puțin inscripționată, era puțin mai bătută în limba piciorului, în limba Adidasului. Și mai lipsește de aici o gaică din aceea în care prinzi și returile, imediat vă arăt. Pentru că mai am aici o pereche de Superstars care sunt normali. După cum vedeți, asta este mai inscripționată, asta este normală. Asta are 5 găuri și 4. Se spune că normal ar trebui să aibă 5 și aici, dar numerele sub 40, și asta este 39, au doar 4. Și mai este, vedeți, aici, la limba asta, haide mă focusează, asta este o gaică care prinde și returile, aici gaica nu există. Pe lângă asta, în Adidasul ăsta, pe cei care i-a scos Adidas în 2015, dar momentan nu se mai găsesc pe piață, aici era colorat, era la fel culoarea asta multicoloră curcubeului, erau aici o pată de culoare imensă. Văd că ăștia, după cum vedeți, sunt și șterși fără să-i fi portat eu niciodată și lipsesc litere. Asta pare foarte ieftin și nu pare real și cam atât. Deși sunt un fake-urile sunt extrem de bune, în afară de greșeala asta fatală cu culoarea asta verde de aici. Consider că fake-urile sunt ok, au logo Adidas pe talpă, dacă se și concentrează vedeți, și mai au și logo Adidas aici, dacă scot treaba asta, acolo scrie Adidas. Pe niște fake-uri foarte slabe, aici nu scrie Adidas. Asta de la spate arată bine,
Anyway, acum mă gândesc dacă să-i păstrez sau nu. Problema mare este că nu găsesc pe internet o pereche de Adidas versiunea asta, cel puțin nu aici în Dubai, și îmi doresc foarte mult, nu sunt mari diferențe, treaba asta cu verde aici oricum nu se vede când îl port și nu se uită nimeni, uite, la bucățică verde acolo, nu are Adidas ori. Am plătit pe ei 160 de dirham, echivalentul la 170 de roni, 30 de dolari, nu, 40 de dolari, cam așa cred. Dacă aș fi luat Superstar din magazinul Adidas și aș fi găsit, să spunem, varianta asta, cred că ar costa undeva la 400 de dirham, echivalentul la 100 și ceva de dolari. Dar, din păcate, nu se mai scot, a fost un model scos în 2015. Mă gândeam că e un pic nasoală treaba asta cu marketplace-ul, în care poți să îți pui produse și poate oricine să-și pună produse și să vândă pe, să spunem, Amazon. Știți voi că dacă ați văzut în ultima perioadă, în ultimii ani, toți guru ăștia și oamenii ăștia de succes, businessmen care promovează succesul online, au avut tot felul de promoții și pachete de cum să vinzi pe Amazon și cum să te îmbogățești. Unii dintre ei s-au îmbogățit mai mult din cursurile respective decât din vânzările de pe Amazon. Dar de cel mai multe ori oamenii cumpărau de pe AliExpress sau de pe Alibaba, trimiteau stock la Amazon și Amazon vindea mai departe. Vă dați seama că de cel mai multe ori toate produsele pe care le vindeau acești oameni care s-au îmbogățit sau nu, vindeau produse super, super slabe, pentru că nu știu dacă ați comandat vreodată de pe AliExpress sau de pe Alibaba, dar produsele lasă de dorit, am cumpărat de câteva ori, nu mulțumesc. Într-adevăr, ca metodă de business poate funcționa, dar la fel se întâmplă și când îți iei țeapă. Poate funcționa să o primești tu, după cum vedeți, eu astăzi mi-am luat țeapă și faza e că îți iei țeapă atunci pe ceva pe care ți-l dorești și nu atinge calitatea, rămâi dezamăgit și de marketplace. Nu știu, e un mixed feeling în același timp. Dar spuneți-mi părerea voastră de câte ori v-ați luat țeapă de pe magazinele astea sau marketplace-urile astea. Se practică aceste țepe, probabil că și pe OLX, varianta de semi-marketplace, spun așa, din România, cu toate că nu e oficială. Păi, ce faci, mă? Ia uitați la pisica. Maia, ce-ai pățit? Vrei și tu de la suc? Acesta este logo suc, compania care a fost cumpărată recent, cred că maxim acum un an, de către Amazon. Și i-au păstrat numele, doar că i-au pus logo. Să-i trimit înapoi, să-mi iau banii, să nu-i trimit înapoi, să-mi păstrez Adidas și 160 de dirham nu este o sumă exagerat de mare, e o sumă care nu e foarte semnificativă pentru acești Adidas, dar ideea de a purta fake-uri este puțin enervantă și îmi vine să zic, să port fake-uri, să nu port fake-uri. Nu știu, eu sunt un mare fan Adidas, după cum știți, aveam și Adidas și am blăniți care sunt pe undeva pe aici. Aveam și ăștia de la Adidas și ăștia sunt originali, mi-au plăcut întotdeauna produsele lor. Anyway, voi ce părere aveți? Dacă ați fi în locul meu, i-ați trimite înapoi la sellerul ăsta, oricum îi va vinde mai departe. Aș putea face și o plângere, dar nu știu dacă va ajuta cu ceva sau nu. Pui mei, aștept părerile voastre în comentarii, spuneți-mi ce ați face voi. Până data viitoare, v-am pupat și vă doresc numai bine!